cuplu cu numerologul Romeo Popescu. Romeo, eram la cifra numărul 4. Da. 4 este o compatibilitate foarte bună. De altfel, cele mai bune compatibilități dintre toate pe care o să le enumerăm noi astăzi este 3 și 4. Da? Astea sunt, sunt foarte bune. Dar 4 este foarte bună. De ce? 4 este casa în numerologie. Cadrul, pătratul, locul în care noi doi ne manifestăm. Fiecare dintre noi în relațiile noastre de cuplu are nevoie de un cadru intim, un cadru al relației, al cuplului, al nostru, numai noi să fim. Sfera noastră, cadrul nostru, curtea noastră sau cum să o numim noi acum. E, la 4 găsim așa ceva. Aici, compatibilitatea cu cifra 4 este foarte bună, deoarece cei doi pot să construiască un cămin a la lung. Adică găsim relații cu 4 care nu mănâncă compromisuri, deci putem să găsim relații la lung multe. Dar fără a mânca compromisuri, poate unele nu rezistă. Dar la 4 sunt cele mai puține compromisuri. Cei doi parcă sunt făcuți unul pentru celălalt. Știi chestia aia, cum se spune, uite-o pe Marcica, e făcută pentru mine. Ea e. Minunata. Dar nu se plafonează în acest pătrat? Ba da. Asta este schema cea mai bună. Ei pot dăinuia la lung, dar relația la un moment dat devine ternă. Devine copy-paste, așa, devine plicticoasă, devine rutinată. E, aici e o problemă. Dar nu se despart. Adică nu e o problemă că devine rutina. Lor le place așa. O să vezi la compatibilitatea 4-2 grăsuți care merg pe stradă foarte fericiți unul cu celălalt. Da? Pentru că 4 e și corpul fizic și lor le place să și mănânce. Adică ceva la 4 poate să fie compatibilitatea la genul, uite, suntem amândoi gurmanzi. Sau ne plac aceleași feluri de mâncare. Uite ce bine ne potrivim noi doi că mâncăm amândoi sarmale. Sunt oameni cu aceiași gusturi? Sunt oameni cu aceiași gusturi și la mâncare, dar putem să găsim la compatibilitatea 4 și gusturi de-aia sportivi, adică ei să aleargă unul pe altul, da? Să duc la sală amândoi, fac sport, urcă pe munte, muntele urcă pe ei, aleargă pe autostradă fără mașină, ajung mai devreme, deci sunt ăștia și care împreună... Și dacă sunt la fel, nu se plictisesc la un moment dat? Nu, nu se plictisesc, pentru că lor le place așa, lor le place așa. Adică ei se potrivesc așa. Adică în pătratul lor, în alergatul lor, în mâncatul lor, în relația lor, e bine așa. Amândoi stau unul, se pupă unul cu altul și se uită la televizor, la un film sau la un serial. Poate să uită la un serial, să zicem, și să-i apuce trei sezoane unul lângă altul acolo. Ei nu se plictisesc. Le place la amândoi să se uită la serialul cu tare. Mai mănâncă un popcorn, mai bea un cico. Au mai... pasiuni comune. Da. Adică e bine așa. Adică pentru ei e liniștea lor. Să nu-i zgudui de acolo. Adică, și sunt oameni care nu prea le plac musafirii. Și schimbările. Și schimbările, da. Adică nu veniți voi la noi așa pe capul nostru. Nu, că ei devin agitați, devin foarte stresați. Au intimitatea lor. Au intimitatea. Noi doi suntem bine. Sunt ne pupăm noi doi acolo. Cu tabieturi, cu tot ce trebuie, da. Mergem până casă în pijamale amândoi, deci nu e problema. Adică deci este o cifră bună de compatibilitate. Este o compatibilitate bună. Ei trebuie să aibă grijă aici la această plafonare. Adică, totuși, parcă ar fi mai bine și într-o relație de cuplu să fie mai dinamic, mai nu știu cum. E bine așa, dar au o problemă pe zona asta de dinamică. Pentru ei e bine, dar pot apărea diferite probleme în zona asta de plictiseală. Depinde acum și de cifra de vibrație interioară în care este născut cineva cu această zonă, da? Pentru că poate să dea 4, de exemplu, un 5 cu un 3. Da? Un om născut pe 3 și alt om născut pe 5. Cei doi dă 8, da? Împărțit la 2 dă 4, da? Dar fiind două cifre, 5 și 3, foarte dinamice, ăștia sunt aia care aleargă, aia care au cercul de cum să spun, de activități mai mare. Adică le place să se ducă în excursii, le place, adică cadrul lor e mai larg. Pe când cineva născut pe 4 cu cineva născut pe 4, că nu-mi vine acum idei multe, așa sunt altfel. Sau 13 cu 30, cu 31, să zicem. Ei sunt cu pătratul lor mai în casă, mai nu prea ies, mai da, restrâns. Deci depinde și de cifra de vibrație interioară a fiecăruia în această compatibilitate. Noi vorbim aici la modul general. Cei cu 4,5? Iarăși avem 0,5 ăsta, adică 0,5 ăsta vine și ne scoate din rutina noastră. Adică e ca și cum ar cădea netul când ne uităm la televizor. Da? Adică pur și simplu, dintr-o dată, la unul îi se pune pat. Pe rutină, pe obișnuință, pe ceva. Iese din pătrat. Iese din pătrat, la un moment dat. Nu știm când. La un moment dat. Da? Și atunci ăla începe să facă, cum să spun, tot felul de lucruri, unul sau altul, nu știm care, da? Tot felul de lucruri astfel încât să scoată din rutină chestia asta.
Apoi o altă zonă al 1,5 care e o problemă pe această relație, cum am spus-o, mai este și zona de stimă de sine, adică oricum stăm împreună că nu mai ia nimeni. Eu, femeia superbă care eram, m-am căsătorit cu ăsta și acum nu mai am 50 de kilograme, am 50 ori 2. Și atunci e o problemă. Și oricum stau în relație, dar îmi scade stima de sine, dar oricum stau în relație că oricum sunt atât de urâtă încât nu mă mai ia nimeni. Deci este o relație dificilă? Este o relație dificilă, nu neapărat că e scandal, ci că ei doi ajung să se plafoneze. Adică la modul că stau cu el pentru că oricum nu mă mai ia nimeni. Sau stau cu ea pentru că oricum ajungem nu mă mai place nimeni. Da? Și atunci se mănâncă compromisul. Se mănâncă compromisul, azi așa, mâine așa, poimine așa, și vezi că fiecare compromis are câte 100 de chile. Ce recomandări ai pentru cei care au această cifră? Și nu vorbesc cifră? Că era cu îngrășatul, pentru că relația cu 4 și cu 4,5, problemele ca interacțiunea între cei doi să fie pe zona fizică, adică pe zona corpului, sunt destul de mari. Uh-huh. Adică la 4,5 în general, dacă relația nu este ok, cei doi au o problemă cu corpul fizic. Adică se îngrașă sau slăbesc foarte mult, uh-huh, sau ajung diforme, adică diverse probleme. Și atunci aici trebuie să lucreze ei, să nu cadă în această latură, la 4,5. Cei care au cifra de compatibilitate 5 și ultimă, da? Da, aici e frumos, adică e fiecare cu treaba lui, ca să zicem așa, da? Este o relație foarte, foarte interesantă, de ce? Pentru că în această zonă de perfecțiune, pentru că 5 este o cifră a perfecțiunii, 5 este o cifră a frumuseții, a stabilității din multe puncte de vedere, în această zonă al 5 există un pericol foarte mare, și anume oscilațiile. Putem să fim cuplu ideal, să zicem, un an de zile sau 2 ani de zile, și după care o perioadă de câteva luni sau chiar un an, da, sau chiar 2, să fim ăia care nu se înțeleg absolut deloc, să fim doi dușmani. Relația dintre ei este compatibilă, de ce? Pentru că este o relație foarte, foarte dinamică. Adică ăștia doi nu se plictisesc niciodată. Marea provocare la ei și marele pericol la 5 este pur și simplu dezinteresul. Dacă ei nu spun tot ce au pe suflet, dacă nu comunică tot, dacă nu sunt sinceri, fair play, unul cu celălalt, atunci o probabilitate foarte mare ca cei doi să se ascundă unul de celălalt poate să existe, și când există treaba aceasta, este o relație predispusă înșelatului. Adică acolo apare infidelitatea. Apare, este da, o probabilitate. Avem două, nu este o probabilitate. Nu, nu înseamnă că acum toți care au 5 sunt infideli. Nu. Ca și cum ai zice că unii pot sau alții nu pot, ca zic așa. Nu. Vorbim aici de probabilități. Încă o dată spun, și telespectatorii trebuie să știe chestia asta, depinde și de cifra de vibrație interioară care formează această formă de compatibilitate. Noi suntem unii, suntem minunați, și atunci contează această cifră de vibrație interioară care compune această compatibilitate. Eu nu pot să zic așa, ăștia cu 5 sunt infideli și gata. Pentru că da, nu jucăm înțeles la juniori, na, nu, nu. Da, dar pot apărea aici, în termen general, niște în termen general, posibile, da, scenarii, da, posibile anumite scenarii, probabilități. Exact, da, da. Până la urmă, în fiecare cifră de compatibilitate există și avantaje și dezavantaje. Acum depinde de fiecare relație, cuplu, cum își gestionează relația. Dana, relație. Relație înseamnă doi, da? Uh-huh. Bun, totdeauna când ne gândim la o relație, cine are relația? Eu cu partenera mea sau eu cu partenerul meu, da? Și atunci sunt doi oameni. E normal să aibă și bune și rele. Pentru că eu sunt bărbat, tu ești femeie. Și automat suntem altă entitate. Și normal să aibă tot felul de fricțiuni și tot felul de lucruri care să solidifice relația noastră. Și vreau să mai punctăm ceva, mai avem câteva minute la dispoziție. Știu că este important. Cuplurile au anumite teste din punct de vedere, da, numerologic, da, în anii pari. Da. Ne putem așa pe repede înainte, pe repede înainte să specificăm. După 2 ani de zile, da, trece îndrăgosteala. Numerologic vorbind, îndrăgosteala trece după 18 luni. Dar hai să zicem 2 ani de zile, da? Ca să fie testul la 2 ani, da? Ca număr par. Trece îndrăgosteala. Îndrăgosteala este o formă afectivă instinctuală. Adică eu o iubesc pe ea și ea mă iubește pe mine pentru că avem o formă de plăcere împreună. Îndrăgosteala aia. Îmi vine așa să ne pupăm tot timpul, ca să zicem ca la televizor. Ca la început. Ca la început, da. După care trece. Uh-huh. Și atunci există varianta în care eu, după ce a trecut îndrăgosteala, împreună cu ea, să consolidăm și altă formă afectivă, care poate fi iubirea. Și atunci mergem înainte. Dacă îndrăgosteala a trecut, este foarte probabil și nu am construit iubirea, nu am construit o altă formă afectivă decât cea instinctual afectivă, ca să ne exprimăm așa,
atunci ne despărțim. Dacă am construit, mergem înainte. Deci primul test apare după 2 ani. După 2 ani. Următorul test la 4 ani. Plictisul. Adică ne-am plictisit e unul de altul. Acela, e cadrul, e pătrat. Mă, facem aceleași lucruri, mergem la același restaurant, mâncăm aceleași spaghete. Nu e, hai să schimbăm ceva, da? Și atunci plictisul ăsta vine de la sine. La 6 ani de zile este testul afectiv erotic. Adică acolo îți vine să te duci la vecina sau la vecinul, da? Să vezi ce mai face, cine s-a mutat, cum s-a mutat. E testul fidelității? Testul fidelității este la 6 ani de zile. El poate apărea și mai devreme, până în 2 ani de zile, dar vorbim la modul general în coată, spun. Să zicem o relație solidă, o relație clară, minunată. La 6 ani de zile poate veni testul fidelității. Adică noi suntem bine împreună, dar parcă m-aș duce și pe la vecina. Parcă m-aș duce și la șeful, da, așa. Parcă, îți vine așa, dintr-o dată. Poți să treci peste asta. La 8 ani de zile este testul reconstrucției relația. Adică ce fac o eu? Ne-am obișnuit, da? Și ar trebui ca după 8 ani de zile eu să fiu altul, mai matur, mai experimentat, mai inteligent, mai în altfel și ea la fel. Și atunci e ca și cum la 8 ani de zile vine cam un refresh așa, reconstruim lucrurile. Le reconstruim, adică suntem altfel, mai maturi, mai înțelepți, mai minunat și am schimbat modul ăsta și avem o relație frumoasă de iubire, dar altfel, că suntem alți oameni. Și tot așa, următorul pas poate să fie la 12 ani, când suntem deja alți oameni, adică este testul ăsta, ca să spun așa, al recuceririi. Eu trebuie să te recuceresc pe tine ca și cum ai fi nou. Și tu trebuie să mă recuceresc pe mine ca și cum aș fi nou. Deci până la urmă, din 2 în 2 ani, trebuie să trecem niște teste. Nu, după 8 e la 12. Nu e la 10 ani. Nu e la 10, la 10 ani. Romeo, îți mulțumesc tare mult că ai fost astăzi alături de noi. Ne-ai învățat cum să ne calculăm cifra compatibilității. Te mai